Lev Tolstoi. Evanghelia pe scurt. Capitolul al 5-lea. Viața cea adevărată. Împlinirea voinței Tatălui dăruiește viața cea adevărată. Facă-se voia ta. Cuprins. Înțelepciunea vieții constă în recunoașterea propriei vieți ca o draslă a Duhului Tată. Oamenii își stabilesc țeluri ale vieții trupești și, străduindu-se să le atingă, se chinuie pe ei înșiși și pe alții. Dacă recunosc învățătura despre viața Duhului, își supun și își smeresc trupul. Vor afla desfătare deplină în viața Duhului, acea viață ce le-a fost hărăzită dinainte. S-a întâmplat odată că Iisus a rugat o femeie de altă credință să-i dea apă de băut. Femeia a refuzat, arătând că este de altă credință. Atunci Iisus i-a spus: dacă ai ști că cel care îți cere este om viu, în care viețuiește Duhul Tatălui, atunci n-ai refuza, ci te-ai grăbi să faci o faptă bună, unindu-te în Duh cu Tatăl. Iar Duhul Tatălui nu ți-ar da apă după care se însetează iarăși, ci o apă care dă viață veșnică. Nu trebuie să ne rugăm lui Dumnezeu într-un anumit loc, ci doar să-i slujim prin fapte în care se află Duhul lui Dumnezeu, prin fapte de iubire. Iar Iisus le-a spus ucenicilor săi: adevărata hrană a omului stă în împlinirea voinței Tatălui, a Duhului. Împlinirea acestei voințe este întotdeauna cu putință. Întreaga noastră viață este o culegere a roadelor vieții pe care Tatăl a semănat-o în noi. Aceste roade sunt binele pe care îl facem oamenilor. Nu trebuie să așteptăm nimic. Trebuie să trăim făcând binele fără încetare. După acestea, s-a întâmplat ca Iisus să fie la Ierusalim. La Ierusalim era o scăldătoare, în fața căreia zăcea un bolnav care, fără să facă nimic altceva, își aștepta vindecarea printr-o minune. Iisus s-a apropiat de slăbănog și i-a spus: nu aștepta vindecarea prin minune, ci trăiește tu însuți cât ai putere și nu te înșela privind înțelesul vieții. Slăbănogul l-a ascultat pe Iisus, s-a ridicat și a plecat. Văzând aceasta, drept credincioși au început să-l mustre pe Iisus pentru ce spusese și pentru că l-a ridicat pe slăbănog în zi de sâmbătă. Iisus le-a spus: n-am făcut nimic nou, am făcut doar ce face Tatăl nostru de obște Duhul. El viețuiește și dă viață oamenilor. Eu am făcut la fel și aceasta este chemarea oricărui om. Orice om este liber și poate să trăiască sau să nu trăiască. A trăi înseamnă a împlini voința Tatălui, adică a face bine altora. A nu trăi înseamnă a-ți împlini voința proprie și a nu le face bine altora. Stă în puterea fiecăruia să facă una sau alta, să primească viața sau să o nimicească. Iată cu ce se aseamănă viața cea adevărată. Un stăpân le dă slujitorilor săi o parte a averii de preț și le poruncește fiecăruia să lucreze cu ce le-a dat. Unii au lucrat, iar alții nu, ascunzând ce li s-a dat. Stăpânul casei a cerut socoteală și celor care au lucrat le-a dat încă și mai mult decât aveau, iar celor care n-au lucrat le-a luat și cele din urmă. Partea de preț a averii stăpânului casei este Duhul vieții în om, Fiul Tatălui, al Duhului. Cel ce lucrează în viață pentru viața Duhului, acela dobândește viață fără de sfârșit. Cel care nu lucrează își răpește ce-i fusese dat. Viața cea adevărată este doar o viață de obște a tuturor, dar nu viața unora. Toți trebuie să lucreze pentru viața celorlalți. După aceea a plecat Iisus într-un loc pustiu și a venit după el popor mult. Spre seară au venit ucenicii și au spus: cu ce să hrănim tot acest popor? În popor erau unii care nu aveau nimic, dar erau alții care luaseră cu ei pâine și pește. Atunci Iisus a spus ucenicilor: dați toată pâinea pe care o aveți. A luat pâinea, a dat-o ucenicilor, iar ei au dat-o celorlalți și ceilalți au făcut asemenea. Și toți au mâncat de la străini, n-au mâncat tot și s-au săturat. Iar Iisus a spus: iată, așa să faceți. Nu trebuie ca fiecare să-și găsească hrană, ci trebuie să faceți ceea ce poruncește Duhul în om, să dăm altora ce avem. Adevărata hrană a omului este Duhul Tată. Oamenii au viață doar prin Duhul. Tot ce are viață trebuie slujit, fiindcă viața nu stă în împlinirea voinței proprii, ci a voinței Tatălui vieții. Iar voința Tatălui vieții este ca toată viața Duhului, care este în fiecare, să rămână în ei
și ca toți să păstreze în ei viața Duhului până în ceasul morții. Tatăl, izvorul întregii vieți, este Duhul. Viața este doar împlinirea voinței Tatălui și de aceea, pentru împlinirea voinței Duhului, trebuie să ne dăm trupul. Trupul este hrană pentru viața Duhului. Cel ce își dăruiește trupul pentru Duh, doar acela are viața. Apoi și-a ales Iisus ucenici și i-a trimis pretutindeni ca să-i vestească învățătura despre viața Duhului. Trimițându-i, a spus: trebuie să propovăduiți viața Duhului și de aceea mai întâi lepădați-vă de toată pofta trupului, să nu aveți nimic al vostru, pregătiți-vă de prigoniri, lipsuri și suferințe. Vă vor urâ cei ce iubesc viața trupului, vă vor chinui și ucide, dar nu vă temeți. Dacă împliniți voința Tatălui, atunci aveți viața Duhului și nimeni nu vă poate lua. Ucenicii au plecat și când s-au întors au vestit că pretutindeni învățătura răului a fost învinsă de ei. Atunci au spus drept credincioșii lui Iisus că învățătura lui, chiar dacă învinge răul, este ea însăși un rău, dat fiind că cei care au urmat această învățătură au trebuit să aibă parte de suferințe. La aceasta a răspuns Iisus: un rău nu poate învinge un alt rău. Dacă răul este învins, atunci poate fi învins doar prin bine, iar binele este voința Duhului Tată de obște tuturor oamenilor. Orice om știe ce este bine pentru el. Dacă le face aceasta celorlalți oameni, dacă împlinește voința Duhului Tată, atunci face binele. Și de aceea este împlinirea voinței Duhului Tată, tocmai binele, chiar dacă este legat de suferință și moarte pentru cei ce împlinesc voința Tatălui. Și s-a bucurat Iisus de puterea Duhului și a spus: recunosc Duhul Tatălui ca început al tuturor celor cerești și pământești, fiindcă ceea ce era ascuns celor înțelepți și pricepuți, li se descoperă celor neștiutori doar prin aceea că se recunosc ca fii ai Tatălui. Toți cei ce se îngrijesc doar de bunăstarea lor trupească s-au înhămat la o provară prea grea de tras și au luat asupra lor un jug care nu este pe măsura lor. Înțelegeți învățătura mea și urmați-o și veți avea pace și bucurie în viață. Vă dau alt jug și altă povară, viața în Duhul. Înhămați-vă la aceasta și veți învăța de la mine pacea și fericirea. Fiți blânzi și smeriți cu inima și veți afla fericire în viața voastră. Căci învățătura mea este un jug pe măsura voastră, iar împlinirea învățăturii mele este o povară ușoară. Iisus a venit odată în cetatea samariteană Sihar, aproape de locul pe care Iacob îl dăduse lui Iosif, fiul său. Și era acolo fântâna lui Iacob. Iisus era ostenit de drum și s-a așezat la fântână. Și a venit o samariteancă să ia apă, iar Iisus i-a spus: dă-mi să beau. Iar ucenicii lui Iisus plecaseră în cetate să cumpere mâncare. Și i-a spus samariteanca: cum poți tu, un iudeu, să-mi ceri mie de băut? Căci iudeii n-au amestec cu samaritenii. Iar Iisus i-a zis: dacă ai ști ce le-a dat Dumnezeu oamenilor și cine îți cere de băut, nu te-ai feri să-mi dai ce-ți cer, iar eu ți-aș da ție apa vieții. Dar femeia a spus: ai nici măcar găleată, iar fântâna e adâncă. Cum poți să-mi dai apa vieții? Ești tu mai mare decât părintele nostru Iacob? El ne-a dat fântâna aceasta și a băut din ea el însuși, precum fiii săi și vitele lui. Iar Iisus a răspuns: oricine bea din apa aceasta va înseta din nou, dar cine bea din apa pe care i-o dau, nu va mai înseta niciodată. Căci apa pe care o dau eu dă naștere în el unui izvor de apă ce curge spre viața veșnică. Și a vorbit femeia: dă-mi această apă, ca să nu mai am nevoie să beau și nici să iau apă. Iar Iisus a zis: mergi și cheamă-l pe bărbatul tău și vină înapoi aici. Femeia a spus: văd că ești profet. Părinții noștri se închină lui Dumnezeu aici, pe muntele acesta, iar voi spuneți că în Ierusalim este locul în care trebuie să te închini. Iar Iisus a spus: crede-mă, femeie, că nu ne închinăm Tatălui nici pe un munte, nici în Ierusalim. A venit vremea în care ne închinăm Tatălui în adevăr, prin viața Duhului și prin faptă, și asemenea închinători sunt cei de care are nevoie Tatăl. Tatăl este Duhul și lui trebuie să ne închinăm în Duh și cu fapta. Femeia a spus: știu că va veni Mesia și că El ne va vesti toate când va veni.
Iar Iisus a spus: eu îți spun toate. Atunci femeia a plecat și a chemat oameni acolo. Între timp s-au întors ucenicii și l-au întrebat pe Iisus dacă vrea să mănânce. Iar el a spus: eu am o mâncare pe care voi nu o știți. Ei s-au gândit că cineva i-a adus de mâncare. El însă a spus: mâncarea mea este să fac voia celui care mi-a dat viață și să împlinesc ceea ce mi-a încredințat. Nu spuneți, mai este vreme, așa cum vorbește țăranul așteptând recolta. Cel ce împlinește voința Tatălui este mereu sătul și nu cunoaște nici foamea, nici setea. Împlinirea voinței lui Dumnezeu îl mulțumește pe om întotdeauna, aduce cu sine răsplata. Nu este îngăduit să spunem: voi împlini voința lui Dumnezeu mai târziu. Câtă vreme avem viața, împlinirea voinței lui Dumnezeu este mereu posibilă și necesară. Viața noastră este câmpul pe care Dumnezeu și-a împrăștiat semințele, noi însă trebuie să culegem roadele. Iar dacă adunăm roadele, atunci primim răsplata, viața cea nevremelnică. Într-adevăr, noi nu ne dăm nouă viață, ci un altul, iar dacă ne străduim să culegem roadele vieții, ne primim răsplata ca secerători. Eu învăț să culegeți roadele acestei vieți pe care v-a dat-o Tatăl. Odată a venit Iisus la Ierusalim, iar la Ierusalim se afla o scăldătoare. Și se spunea despre această scăldătoare că un înger coboară în ea, care începe să tulbure apa în scăldătoare, iar cel dintâi care se cufundă în ea, la mișcarea apei se va însănătoși, indiferent ce suferință ar avea. Iar în jurul scăldătoarei erau făcute porticuri. Sub aceste porticuri zăceau bolnavii și așteptau ca apa să se miște în scăldătoare ca să se cufunde în ea. Și era acolo un om care de 38 de ani era infirm. Iisus l-a întrebat ce face acolo, iar omul i-a istorisit că de 38 de ani este bolnav și încă așteaptă dacă n-ar putea să ajungă primul în scăldătoare la mișcarea apei, ca să se vindece. Iar în toți acești 38 de ani n-a fost primul nici măcar o dată, ci mereu i-au luat-o alții înainte. Iar Iisus a văzut că era în vârstă și i-a spus: vrei să te faci sănătos? Acesta a spus: vreau, dar n-am pe nimeni care să mă ducă în apă la timp, înainte ca altul să se cufunde. Și Iisus i-a spus: scoală-te, ia-ți patul și umblă. Iar bolnavul și-a luat patul și a plecat de acolo. Dar era în zi de sâmbătă. Atunci drept credincioșii au spus: nu ți este îngăduit să-ți duci patul, este sâmbătă. El a zis: cel care m-a ajutat mi-a poruncit să-mi iau patul. Bolnavul a plecat și le-a spus drept credincioșilor că Iisus l-a vindecat. Dar drept credincioșii s-au mâniat și l-au prigonit pe Iisus, fiindcă săvârșea astfel de fapte sâmbăta. Iar Iisus a spus: ceea ce Tatăl meu face mereu, aceea fac și eu. Adevăr vă spun, Fiul nu poate să facă nimic de la sine, El face doar ce a cunoscut de la Tatăl. Ceea ce face Tatăl, face și El. Tatăl îl iubește pe Fiul și astfel îl învață tot ce are nevoie Fiul să știe. După cum Tatăl le dă morților viață, tot astfel și Fiul dă viață cui vrea, căci după cum viața este lucrarea Tatălui, tot astfel trebuie viața să fie și lucrarea Fiului. Tatăl nu i-a hărăzit pe oameni morții, ci le-a dat oamenilor putere peste voința lor, să moară sau să trăiască. Iar ei vor trăi dacă îl vor cinsti pe Fiul precum îl cinstesc pe Tatăl. Adevăr vă spun, cel care a priceput înțelesul învățăturii mele și crede în Tatăl de obște al tuturor oamenilor, acela are deja viața și este răscumpărat din moarte. Aceia care au priceput înțelesul vieții omului au scăpat deja de moarte și vor trăi neîncetat. Căci după cum Tatăl are viață în sine, tot astfel i-a dat și Fiului să aibă viață în sine. Și El i-a dat libertatea. Astfel este și Fiul omului. De acum înainte toți muritorii se despart în două. Unii sunt cei care fac binele și vor afla viața, ceilalți sunt cei care fac răul și vor pieri. Nu eu sunt cel care rostește judecata, ci spun doar ce am aflat de la Tatăl. Iar judecata mea este dreaptă, căci nu hotărăsc să fac ce-mi place, ci ca toți să facă ceea ce voiește Tatăl de la toți. Dacă aș vrea să-i încredințez pe toți că învățătura mea este adevărată, aceasta nu mi-ar întări învățătura. Ceea ce mi întărește învățătura sunt faptele pe care le învăț.
Ele arată că nu învăță în numele meu, ci în numele Tatălui tuturor oamenilor. Iar Tatăl meu, care m-a învățat, El întărește adevărul poruncilor mele în sufletele lor. Voi însă nu vreți să ascultați glasul Lui și să-L înțelegeți. Și voi nu țineți de înțelesul acestui glas. Ceea ce în voi este Duh coborât din cer, nu află la voi credință. Pătrundeți înțelesul scripturilor voastre, veți afla în ele același lucru care se află în învățătura mea, și anume poruncile de a nu trăi doar pentru sine, ci a face bine oamenilor. De ce nu vreți să credeți în poruncile mele, deși dau viață tuturor oamenilor? Vă învăț în numele Tatălui care este de obște tuturor oamenilor, iar voi nu-mi primiți învățătura. Dar dacă cineva învață în propriul său nume, pe acela îl credeți. Nu trebuie să credem ce vorbesc oamenii unii cu alții, ci doar pe cel care, în orice om, este un fiu asemenea Tatălui. Iar pentru ca oamenii să nu socotească împărăția cerurilor ca ceva văzut, ci ca să înțeleagă că împărăția lui Dumnezeu stă în împlinirea voinței Tatălui și că împlinirea voinței atârnă de strădania fiecărui om, să înțeleagă oamenii că viața nu li se dă pentru ei înșiși, ci pentru împlinirea voinței Tatălui și că doar împlinirea voinței Tatălui scapă de moarte și dăruiește viața, a spus Iisus următoarea parabolă. El a spus: a fost un om bogat care odată trebuia să-și lase casa și să plece în călătorie. Înainte să plece, i-a chemat pe slujitorii săi și le-a împărțit 10 talanți, fiecăruia câte unul, și le-a spus: câtă vreme sunt departe, să lucreze fiecare cu ce i-am dat. S-a întâmplat însă că, pe când era plecat, unii locuitori ai acelei cetăți au spus: nu vrem să-i mai slujim. Iar când omul cel bogat s-a întors acasă din călătorie, i-a chemat pe slujitorii cărora le dăduse banii și le-a poruncit să spună ce a făcut fiecare cu banii săi. Cel dintâi a venit și a spus: iată, stăpâne, la unul de la tine am câștigat 10. Iar stăpânul i-a spus: bine, slujitor bun, în puțin ai fost credincios, peste mult te voi pune. Vei fi asemenea mie în toată bogăția mea. A venit al doilea slujitor și i-a spus: iată, stăpâne, la talentul tău am câștigat 5. Iar stăpânul i-a spus: bine ai făcut, slujitor bun, fie asemenea mie în tot renumele meu. A mai venit unul și a spus: iată talentul tău pe care l-am înfășurat într-o năframă și l-am îngropat. Căci m-am temut de tine, ești om aprig, iei de unde n-ai pus și culegi unde n-ai semănat. Iar stăpânul casei i-a spus: slugărea, prin cuvintele tale te voi judeca. Spui că de frica mea ți-ai ascuns talentul în pământ și n-ai lucrat cu el? Dacă știai că sunt abric și iau de unde n-am pus, de ce n-ai făcut ce ți-am poruncit? Dacă ai fi lucrat cu talentul meu, averea mea ar fi sporit și ai fi împlinit ce ți-am poruncit. Ori tu n-ai făcut lucru pentru care ți se dăduse talentul și de aceea nu-l mai poți păstra. Și a poruncit să îi se ia talentul celui care n-a lucrat cu el și l-a dat celui care a lucrat mai mult. Și a spus: dați celui ce a câștigat mai mult, căci celui ce păzește ce are îi se va mai adăuga, iar celui ce nu păzește îi se va lua și cel din urmă lucru. Iar pe cei care nu voiau să fie în stăpânirea mea, izgoniți-i afară, ca să nu mai fie. Stăpânul casei este izvorul vieții, Duhul Tatăl. Slujitorii lui sunt oamenii, talanții sunt viața Duhului. După cum stăpânul casei nu lucrează el însuși la sporirea averii lui, ci slujitorii lucrează fiecare pentru sine, tot astfel și Duhul Tată a pus Duhul vieții în oameni și le-a poruncit să lucreze pentru viața oamenilor, iar apoi i-a lăsat singuri. Cei care spun că nu recunosc puterea stăpânului casei sunt acei care nu recunosc Duhul vieții. Întoarcerea stăpânului casei și socoteala cu slujitorii este nimicirea vieții trupești și hotărârea sorții oamenilor, dacă vor mai avea viață în afara celei ce le-a fost dată. Slujitorii care împlinesc voința stăpânului casei și lucrează cu ce le fusese dat, sporind bunurile încredințate, sunt acei oameni care primesc viața și înțeleg că viața este voința Tatălui și că trebuie să slujească vieții altora. Slujitorul prost și rău, care și-a ascuns talentul și n-a lucrat cu el, îi reprezintă pe acei oameni care își împlinesc doar propria voință, nu și pe cea a Tatălui, și nu slujesc vieții altora. Slujitorii care împlinesc voința stăpânului casei și lucrează la sporirea averii lui
vor avea parte de întreaga lui avere. Dimpotrivă, slujitorii care nu împlinesc voința și nu lucrează pentru stăpânul casei își răpesc ceea ce li s-a dat. Oamenii care împlinesc voința Tatălui și slujesc vieții vor fi părtași la viața Tatălui și dobândesc viața, chiar dacă viața lor trupească este nimicită. Cei care nu împlinesc voința și nu slujesc vieții își răpesc viața pe care o aveau și se ostenesc singuri la pieire. Cei care n-au vrut să recunoască puterea stăpânului casei nu există pentru stăpânul casei. Acesta îi izgonește afară. Oamenii care nu recunosc în ei viața Duhului, a Fiului, nu există pentru Tatăl. După aceea s-a dus Iisus într-un loc pustiu și l-a urmat o mulțime mare, iar el s-a suit pe un munte și acolo s-a așezat cu ucenicii săi. Și văzând că vine mulțime mare, a spus: de unde să luăm pâine să hrănim pe toți acești oameni? Filip a spus: 200 de dinari nu vor ajunge nici ca să primească fiecare câte puțin. Avem doar puțină pâine și pește. Iar un alt ucenic a spus: au mâncare la ei. Am văzut la un băiat 5 pâini și 2 pești. Iar Iisus a spus: puneți-i să se așeze pe iarbă. Și a luat pâinea pe care o avea, a dat-o ucenicilor să o împartă printre ceilalți și astfel au început să dea toți, unii altora, din ce aveau. Toți s-au săturat și a mai și rămas mult. A doua zi a venit poporul din nou la Iisus și el a spus: iată, voi nu veniți la mine fiindcă ați văzut minuni, ci fiindcă ați mâncat pâine și v-ați săturat. Și le-a spus: lucrați nu pentru hrana pieritoare, ci pentru hrana veșnică pe care numai Duhul Fiului omului o dă, pe care le-a pecetluit Dumnezeu. Iudeii au spus: ce să facem ca să înfăptuim lucrările lui Dumnezeu? Iar Iisus le-a răspuns: lucrarea lui Dumnezeu înseamnă să credeți în viața pe care v-a dat-o Dumnezeu. Ei au spus: dă-ne o dovadă ca să credem în ceea ce faci. Părinții noștri au mâncat mană în pustiu. Dumnezeu le-a dat să mănânce pâine din cer. Așa este scris. Iisus le-a răspuns: adevărata pâine din cer este Duhul Fiului omului pe care îl dăruiește Tatăl. Căci hrana omului este Duhul care a coborât din cer. El este cel care dă lumii viață. Învățătura mea le dă oamenilor adevărata hrană. Cine mă urmează nu va flămânzi și cel ce crede în învățătura mea nu va înseta niciodată. Dar v-am spus deja că ați văzut și nu credeți. Întreaga viață pe care a dat-o Tatăl Fiului se va descoperi în învățătura mea și oricine crede în ea va avea parte de viață. Pentru că m-am coborât din cer, nu ca să fac voia mea, ci ca să fac voia Tatălui care mi-a dat viața. Iar voința Tatălui care m-a trimis este să păstrez întreaga viață pe care mi-a dat-o și să nu pierd nimic din ea. Căci voința Tatălui care m-a trimis este ca oricine îl vede pe Fiu și crede în el să aibă viață veșnică. Și învățătura mea dă viață în ziua cea din urmă a trupului. Iar iudeii s-au tulburat pentru că spusese învățătura mea a coborât din cer. Au zis: acesta este în fond Iisus, fiul lui Iosif. Îi cunoaștem pe tatăl său și pe mama sa. Cum poate spune că învățătura lui a coborât din cer? Și le-a spus Iisus: nu mă judecați pentru cine sunt și de unde am venit. Învățătura mea nu este adevărată pentru că, asemenea lui Moise, v-aș spune că Dumnezeu a vorbit cu mine pe Sinai, ci este adevărată fiindcă este și în voi. Oricine crede poruncile mele le crede nu fiindcă eu le spun, ci fiindcă Tatăl nostru de obște îl atrage la el, iar învățătura mea dă viață în ziua cea din urmă. Și în profet stă scris că toți vor fi învățați de Dumnezeu. Oricine îl înțelege pe Tatăl și învață să-i priceapă voința, va descoperi îndată învățătura mea. Ca cineva să-l fi văzut pe Dumnezeu, nu s-a întâmplat niciodată, dar cel care este de la Dumnezeu l-a văzut și îl vede pe Tatăl. Cel care crede în mine, în învățătura mea, are viață veșnică. Învățătura mea este hrana vieții. Părinții voștri au mâncat mana, hrana căzută din cer, și totuși au murit. Adevărata hrana a vieții însă, hrana venită din cer, este astfel încât cine se hrănește cu ea nu va muri. Învățătura mea este hrana vieții venită din cer. Cine se hrănește cu ea va trăi veșnic. Iar această hrană pe care o învăț eu este trupul meu
pe care îl dăruiesc pentru viața tuturor oamenilor. Iudeii n-au înțeles nimic din ce spusese și au început să se certe despre cum ar fi cu putință să-și dea trupul ca hrană oamenilor și de ce. Iisus le-a spus: dacă nu vă dăruiți trupul pentru viața Duhului, atunci nici în voi nu va fi viață. Cine nu-și dă trupul pentru viața Duhului, nu are viața adevărată. Numai ceea ce în mine își dăruiește trupul pentru Duhul, numai aceea trăiește. De aceea este trupul nostru, într-adevăr, hrană pentru viața cea adevărată. Numai ceea ce în mine îmi mistuie trupul, ceea ce își dăruiește viață trupească pentru viața cea adevărată, numai aceea este eul meu, adevăratul meu eu, singurul care este în mine și eu în el. Și după cum trăiesc eu în trup, după voința Tatălui, așa va trăi după voința mea și ceea ce trăiește în mine. Unii dintre ucenici au auzit aceste cuvinte și au spus: aspre sunt cuvintele acestea și greu de înțeles. Iar Iisus le-a spus: sunteți atât de tulburați încât vi se pare greu ce vă spun despre ce a fost omul și ce va fi mereu. Omul este duh în trup și doar Duhul dă viață. Trupul însă nu dă viață. În cuvintele care vi se par atât de încurcate, n-am spus altceva decât că Duhul este viață. Apoi a ales Iisus dintre cei apropiați lui 70 de oameni și i-a trimis în locurile pe care voia să le cerceteze el însuși. Le-a spus: mulți oameni nu au aflat de mântuirea vieții cele adevărate. Mi-e milă de toți acești oameni și aș vrea să-i învăț pe toți. Însă după cum doar stăpânul casei nu este de ajuns să-și strângă recolta, nici eu nu pot. Mergeți în toate cetățile și vestiți pretutindeni împlinirea voinței Tatălui. Spuneți că voința Tatălui se întemeiază pe 5 porunci. 1. Să nu te mânii. 2. Să nu fii desfrânat. 3. Să nu juri. 4. Să nu te împotrivești răului. 5. Să nu faci deosebire între oameni. De aceea, împliniți-vă voi înșivă în toate aceste porunci. Vă trimit ca pe oi în mijlocul lupilor. Fiți înțelepți ca șerpii și curați ca porumbeii. În primul rând, să nu aveți nimic al vostru. Nu luați nimic cu voi, nici traistă, nici pâine, nici bani, doar veșmântul pe trup și încălțări. Apoi nu faceți deosebire între oameni, nu vă alegeți gazda la care să trageți, ci în prima casă în care intrați, acolo rămâneți. Când intrați într-o casă, salutați-i pe cei care locuiesc în ea. Dacă vă primesc, rămâneți, dacă nu vă primesc, mergeți în altă casă. Pentru ceea ce veți spune vă vor urî și vă vor prigoni. Dacă vă gonesc, mergeți în alt loc, iar dacă și de acolo vă gonesc, mergeți în altă parte. Vă vor vâna așa cum lupii vânează oi, dar voi nu vă pierdeți curajul și răbdați până în ceasul din urmă. Și vă vor târî în fața judecătorilor, vă vor biciui și vă vor duce în fața stăpânirii ca să vă îndreptățiți în fața lor. Și când vă vor târî în fața judecătorilor, nu vă pierdeți curajul și nu vă gândiți ce trebuie să spuneți. Duhul Tatălui vă va spune ce trebuie să vorbiți. Încă nu veți fi cercetat toate cetățile și deja oamenii vor fi înțeles învățătura voastră și se vor îndrepta spre voi. Așadar, nu vă temeți. Ce este ascuns în sufletele oamenilor va ieși la iveală. Ce veți spune către 2 sau 3 se va răspândi printre mii. Mai ales nu vă temeți de cei care pot ucide trupul. Sufletelor voastre nu le pot dăuna. Așadar nu vă temeți. Temeți-vă dimpotrivă că vă nimiciți trupul și sufletul dacă vă îndepărtați de împlinirea voinței Tatălui. Doar de aceasta să vă temeți. Pentru un ban se primesc 5 vrăbii, iar acestea nu mor fără voința Tatălui. Niciun păr nu cade din cap fără voința Tatălui. Așadar, de ce să vă temeți dacă sunteți în voința Tatălui? În învățătura mea nu vor crede cu toții, dar cei care nu vor crede vor urâ, fiindcă le răpiți ce iubesc ei și va fi dezbinare. Învățătura mea va aprinde lumea asemeni focului și prin ea trebuie să vină dezbinarea în lume. Dezbinarea va fi în orice casă. Tatăl și fiul, mama și fiica și celelalte rude îi vor urî pe cei care înțeleg învățătura mea și îi vor ucide. Căci pentru cel ce înțelege învățătura mea, nu va mai conta nici tatăl, nici mama, nici femeia, nici copiii, nici toată averea. Și au venit învățații drept credincioși de la Ierusalim și s-au dus la Isus.
Iisus era într-un sat și popor mult umplea casa și stăteau de jur împrejur. Drept credincioșii au început să spună poporului că nu trebuie să asculte poruncile lui Iisus, că Iisus ar fi îndrăcit, că dacă am vrea să trăim după poruncile lui, ar fi și mult mai rău în popor decât acum. Au spus că izgonește răul cu rău. Iisus i-a chemat și le-a spus: voi spuneți că izgonesc răul cu rău, dar nicio putere nu se poate nimici pe sine. Dacă s-ar nimici pe sine însăși, atunci de fapt nici n-ar fi. Voi izgoniți răul cu amenințări, execuții și ucideri, iar răul nu este deloc nimicit, tocmai fiindcă nu se poate ridica împotriva sa. Eu însă nu izgonesc răul prin aceleași mijloace ca și voi, așadar nu prin rău. Eu izgonesc răul îndemnându-i pe oameni să facă voința Duhului Tată, care le dă viață tuturor. Cele 5 porunci exprimă voința Duhului care dă mântuire și viață. De aceea nimicesc răul, iar aceasta să vă fie dovadă că ele sunt adevărate. Dacă oamenii n-ar fi un duh al Fiului, răul n-ar putea fi învins, după cum nu se poate pătrunde în casa celui mai puternic pentru a-l jefui. Pentru a jefui casa celui puternic, mai întâi cel puternic trebuie legat, și astfel sunt oamenii legați prin unirea Duhului vieții. Și de aceea vă spun că orice greșeală și orice tâlcuire mincinoasă se va ierta, dar tâlcuirea mincinoasă despre Duhul Sfânt, care dă tuturor viață, nu se va ierta. Dacă cineva vă spune un cuvânt împotriva oamenilor, acesta nu înseamnă încă nimic, dar dacă spune un cuvânt împotriva ceea ce este sfânt în om, adică împotriva Duhului, acesta nu poate trece nepedepsit. Pe mine mă puteți vorbi de rău cât vreți, dar nu numiți rele poruncile vieții pe care vi le-am descoperit. Omului nu îi se poate ierta dacă numește binele rău. Trebuie să fiți una cu Duhul vieții. Cine nu este una cu acesta, este împotriva lui. Trebuie să slujiți Duhului vieții și binelui din toți oamenii, nu doar în sine însuși. Ori socotiți că viața și mântuirea sunt un bine pentru toată lumea și atunci iubiți viața și mântuirea pentru toți, ori socotiți viața și mântuirea un rău, iar atunci nu iubiți viața și mântuirea nici pentru voi. Ori socotiți pomul bun și rodul lui bun, ori socotiți pomul rău și rodul lui rău, căci după roade se va cunoaște pomul. Capitolul al 6-lea. Viața mincinoasă. De aceea trebuie omul, pentru a dobândi viața cea adevărată, să se lepe de pe pământ de viața mincinoasă în trup și să trăiască în Duhul. Precum în cer, așa și pe pământ. Cuprins. Pentru viața Duhului nu poate fi nicio deosebire între rude și străini. Iisus spune că mama sa și frații săi nu contează pentru el. Apropiații sunt doar cei ce împlinesc voința Tatălui de obște. Fericirea și viața oamenilor nu depind de viața familiei, ci de viața Duhului. Iisus spune că fericiți sunt doar cei care respectă cunoașterea Tatălui. Omul ce trăiește în Duhul nu are casă, dat fiind că un astfel de om trăiește în Duhul, nu poate avea casă. Iisus spune că el nu are vreun loc anume. Pentru a împlini voința Tatălui nu este nevoie de un loc anume, căci aceasta poate fi împlinită pretutindeni și întotdeauna. Moartea trupească nu poate fi înfricoșătoare pentru cel ce se dăruiește voinței Tatălui, căci viața Duhului nu atârnă de moartea trupului. Iisus spune că cel ce crede în viața Duhului nu se poate teme de nimic. Niciun fel de griji nu îl pot împiedica pe om să trăiască în Duhul. La cuvintele omului care spusese că va împlini învățătura lui Iisus mai târziu, dar că mai întâi trebuie să-l îngroape pe tatăl său, a răspuns Iisus: doar morții se pot îngriji de îngroparea morților, dar cei vii trăiesc mereu în împlinirea voinței Tatălui. Grijile pentru familie și gospodărie nu pot împiedica viața Duhului. Cel ce-și face griji pentru ce va ieși din împlinirea voinței Tatălui, pentru viața lui trupească, se aseamănă plugarului care la arat se uită înapoi. Grijile pentru bucuriile vieții trupești, care oamenilor le par atât de importante, sunt năluciri. Singura lucrare adevărată a vieții este împlinirea voinței Tatălui, respectarea și urmarea acesteia. La dojana Martei că ea singură se îngrijește de cină, Iisus răspunde: pe nedrept o dojenești pe sora ta, îngrijește-te dacă ai nevoie, de ce-ți dă grija,
dar lasă-i pe cei ce n-au nevoie de plăceri trupești să împlinească o lucrare trebuincioasă vieții. Iisus spune: cel ce vrea să dobândească viața cea adevărată care stă în împlinirea voinței Tatălui trebuie să se lepede de toate dorințele lui personale și nu este îngăduit să-și clădească viața așa cum vrea, ci trebuie să fie gata în oricare ceas să îndure toate lipsurile și suferințele. Cel ce vrea să-și plăsmuiască viața după dorințele lui va pierde viața cea adevărată care stă în împlinirea voinței Tatălui. Nu aduce niciun câștig a lucra și a agonisi pentru viața trupească dacă acest câștig nimicește viața Duhului. Mai mult decât orice altceva, lăcomia, agonisirea de bogății, nimicește viața Duhului. Oamenii uită oricât de multe bogății și averi pot agonisi, pot muri în orice ceas, iar bogăția nu este trebuincioasă pentru viață. Moartea atârnă deasupra fiecăruia dintre noi. Boala, uciderea, nenorocirea pot întrerupe viața în orice clipă. Moartea trupească este o condiție inevitabilă a oricărei clipe a vieții. Omul trebuie să socotească fiecare ceas al vieții ca un răgaz ce i s-a dat prin milostivire. Neîncetat trebuie să-și amintească acest lucru și să nu spună nici când că nu știe. Știm și prevedem tot ce se întâmplă pe pământ și în cer, doar moartea care, după cum știm, ne așteaptă în orice clipă, doar pe aceasta vrem să o uităm. Dacă totuși nu uităm moartea, nu ne este îngăduit să dăruim vieții trupului și nici să ne punem nădejdea în ea. Cel ce vrea să urmeze învățătura lui Isus trebuie să deosebească bine avantajul pe care îl aduce slujirea voinței proprii de avantajul pe care îl aduce împlinirea voinței Tatălui. Numai cel ce deosebește limpede aceste două lucruri poate fi ucenicul lui Isus. Cel ce le deosebește nu va năzui spre vreo fericire părelnică sau spre o viață închipuită, în loc să dobândească adevărata fericire și adevărata viață. Viața cea adevărată a fost dată oamenilor, iar oamenii o cunosc și aud chemarea. Însă dacă se dăruiesc neîncetat grijilor vremelnice, își răpesc viața cea adevărată. Viața cea adevărată este asemenea unui ospăț pe care îl dă un om bogat și care poftește oaspeți la el. El îi cheamă așa cum îi cheamă glasul Duhului Tată, pe toți oamenii la el. Dar dintre toți oaspeți, unii sunt ocupați cu negoțul, alții cu gospodăria lor, iar alții cu treburi de familie și nu se duc la ospăț. Doar săracii care n-au griji trupești se duc la ospăț și dobândesc fericirea. Astfel, și oamenii care se lasă abătuți datorită grijilor vieții trupești își răpesc viața cea adevărată. Cel ce nu se desprinde în întregime de toate grijile și plăcerile vieții trupești nu poate împlini voința Tatălui, fiindcă nu este cu putință a-și sluji sieși și Tatălui în același timp. Trebuie să chibzuim dacă este de folos să ne slujim trupului, dacă este cu putință să ne rânduim viața după propria voință. Trebuie să facem la fel cum face un om care vrea să-și zidească o casă sau unul care vrea să înceapă un război. Trebuie să chibzuiască dacă vor putea termina zidirea, dacă vor putea cuceri izbânda, iar dacă văd că acest lucru nu este cu putință, atunci nu-și vor mai da silința și nu vor mai aduna oștiri, dat fiind că strădaniile lor sunt în zadar și s-ar face doar de râsul lumii. Dacă ar fi cu putință să ne rânduim viața după propria voință, atunci ar fi desigur chibzuit să-i slujim trupului, dar fiindcă acest lucru nu este cu putință, atunci este mai bine să fugim de orice lucru trupesc și să-i slujim Duhului. Alminteri nu vom dobândi nici una, nici alta. Viața trupească nu o vom rândui, iar viața Duhului o vom pierde. Și de aceea, dacă vrei să împlinești voința Tatălui, trebuie să te lepezi cu totul de viața trupului. Viața trupului este o bogăție a altuia, încredințată nouă, și pe care trebuie să o folosim astfel încât să dobândim pentru noi înșine adevărata bogăție. Dacă un om bogat are un vechil, iar acesta știe că, oricât de credincios i-ar sluji stăpânului, totuși acesta îl va lăsa nerăsplătit, atunci vechilul va fi priceput dacă, atâta vreme cât are averea altuia în mâinile sale, le face bine oamenilor. Atunci dacă stăpânul îl îndepărtează, cei cărora le făcuse bine îl vor lua la ei și îl vor hrăni. Tot astfel trebuie să facă oamenii cu viața trupească. Viața trupească este o bogăție străină lor, pe care o chivernisesc doar pentru puțină vreme. Dacă folosesc bine această bogăție,
vor dobândi pentru ei înșiși adevărata bogăție. Dacă nu dăm din mână comoara noastră mincinoasă, nu ni se va da adevărata comoară. Nu este cu putință să slujim deodată vieții mincinoase a trupului și celei a Duhului. Îi putem sluji doar uneia sau celelalte. Nu putem să slujim bogăției și lui Dumnezeu în același timp. Ceea ce este mare înaintea oamenilor este de nimic înaintea lui Dumnezeu. În fața lui Dumnezeu, bogăția este un rău. Bogatul este deja vinovat pentru că mănâncă mult din belșug, în timp ce cerșetorii suferă de foame la ușa lui. Ori cu toții știu că cel care nu dă altora bogăția sa, nu împlinește voia Tatălui. Odată s-a apropiat de Iisus un întâi stătător drept credincios, care era bogat și se mândrea că a împlinit toate poruncile Scripturii. Iisus i-a reamintit că o poruncă spune să iubim pe toți oamenii ca pe noi înșine și că în aceasta stă voința Tatălui. Întâi stătătorul a spus că a împlinit această poruncă și atunci i-a spus Iisus: nu este adevărat. Dacă ai împlini voința Tatălui, n-ai avea nimic al tău. Nu este cu putință să împlinești voința Tatălui dacă ai avere și nu o dai altora. Iar Iisus a spus ucenicilor săi: oamenii socot că fără avere nu pot trăi, dar eu vă spun că viața cea adevărată stă în a da altora ale sale. Un om pe nume Zaheu a auzit învățătura lui Iisus și a crezut în ea. L-a poftit pe Iisus în casa lui și i-a spus: dau jumătate din averea mea săracilor și celor pe care i-am înșelat le dau împătrit. Iar Iisus a spus: iată un om care împlinește voința Tatălui, căci nu sunt pricini în viață în care putem socoti împlinită voința lui Dumnezeu, ci toată viața noastră trebuie închinată împlinirii ei. Binele nu poate fi măsurat nicicum. Nu putem spune că unul a făcut mult bine, iar altul mai puțin. Văduva care își dăruiește ultimul ban dă mai mult decât bogatul care dăruiește mii. Nu putem măsura binele nici după cum este de folos sau nu. Ca, de pildă, pentru cum trebuie să facem binele să slujească, acea femeie căreia a fost milă de Iisus și fără să stea pe gânduri, i-a turnat pe capul lui mir scump de 300 de dinari. Iuda a spus că a făcut o prostie, că s-ar fi putut hrăni mulți săraci cu banii aceia. Însă Iuda era hoț, mințea și nu se gândea la săraci, ci la folosul trupesc. Dar nu este vorba de folos și de măsură, ci de a iubi pe ceilalți mereu și în orice vreme, dăruindu-le ale noastre. Odată au venit la Iisus mama și frații lui și nu-i puteau vorbi, fiindcă era adunat mult popor în jurul lui. Iar unul dintre cei de față i-a văzut, s-a dus la Iisus și i-a spus: rudele tale, mama și frații tăi, stau afară și vor să te vadă. Dar Iisus le-a spus: mama și frații mei sunt aceia care au înțeles voința Tatălui și o împlinesc. Iar o femeie din mulțime a spus: fericit pântecele care te-a purtat și sânul pe care l-ai subt. Dar Iisus a zis: fericiți sunt doar cei care au cuprins cunoașterea Tatălui și o păzesc. Și i-a spus un om lui Iisus: te voi urma oriunde vei merge. Iar Iisus i-a răspuns: nu mă poți urma nicăieri, n-am casă și nici vreun loc unde să trăiesc. Doar fiarele au culcușuri și vizuini. Omul este pretutindeni acasă dacă trăiește în Duhul. Și s-a întâmplat odată că Iisus cu ucenicii săi mergeau cu barca. El a spus: să trecem pe țărmul celălalt. Și s-a iscat o furtună pe lac, iar valurile izbeau în barcă, încât erau aproape să se scufunde. El însă era de partea dinapoi a bărcii și dormea. Ei l-au trezit și i-au spus: învățătorule, nu-ți pasă că ne scufundăm? Iar când furtuna s-a potolit, le-a spus: de ce vă este așa de frică? N-aveți credință în viața Duhului? Unui om Iisus i-a spus: urmează-mă. Iar acela a spus: tatăl meu este în vârstă, îngăduie-mi întâi să-l îngrop, apoi te voi urma. Dar Iisus i-a zis: lasă morții să-și îngroape morții, iar tu, dacă vrei să trăiești, împlinește voința Tatălui și vestește-o. Iar altul a spus: vreau să fiu ucenicul tău și voi împlini voința Tatălui așa cum poruncești. Totuși, îngăduie-mi ca mai înainte să-mi iau rămas bun de la ai mei. Iar Iisus i-a spus: dacă plugarul privește înapoi, nu poate ara. Oricum ai privi înapoi, atâta vreme cât privești înapoi, nu poți ara.
Trebuie să uiți toate în afara brazdei pe care o despici și numai atunci poți ara. Dacă chibzuiești ce ți iese pentru viața trupească, atunci n-ai înțeles viața cea adevărată și nu poți trăi. Apoi s-a întâmplat că Iisus cu ucenicii săi au intrat într-un sat și o femeie pe nume Marta i-a poftit în casă. Și Marta avea o soră numită Maria, care așezându-se la picioarele lui Iisus îi asculta învățătura. Marta însă își făcea multe griji să-i ospăteze cum se cuvine. A venit la Iisus și i-a spus: "Nu-ți pasă că sora mea m-a lăsat singură? Spune-i deci să mă ajute." Iar Iisus i-a spus: "Marto, Marto, îți faci griji și te frămânți pentru multe, dar de un singur lucru e nevoie." Iar Maria și l-a ales pe acesta de care este nevoie și pe care nimeni nu îl va lua. Pentru viață este nevoie doar de hrana Duhului. Iar Iisus a zis către toți: "Cel ce vrea să vină după mine să se lepede de voința lui și să fie gata în orice ceas să ia asupra sa toată suferința și lipsurile trupului. Doar atunci mă poate urma. Pentru că cine vrea să se îngrijească de viața sa trupească, va pierde viața cea adevărată. Și cine își va pierde viața trupească împlinind voința Domnului, acela va dobândi viața cea adevărată. Căci ce folos ar avea omul să câștige chiar lumea întreagă dacă viața lui și-o pierde sau o păgubește?" Iar Iisus a spus: "Păziți-vă de bogăție, căci viața nu stă în a avea mai mult decât ceilalți." Era un om bogat, căruia i-au rodit multe grâne, și cugeta în sine: "Voi dărâma hambarele mele și voi construi altele mai mari și voi aduna acolo toate bogățiile mele. Și voi spune sufletului meu: suflete, le ai pe toate din belșug, odihnește-te, mănâncă, bea și trăiește după cum îți place." Însă Dumnezeu i-a spus: "Nebunule, chiar în noaptea aceasta ți se va lua sufletul și tot ce ai adunat va rămâne altora." Așa se întâmplă cu oricine adună pentru viața trupească și nu trăiește în Dumnezeu. Și Iisus le-a zis: "Iată, voi povestiți că Pilat au pus să fie uciși galileenii? Oare galileenii aceia erau în vreun fel mai răi decât alți oameni, că au fost părtași de o asemenea soartă? Nici de cum. Cu toții suntem la fel și vom pieri la fel dacă nu aflăm scăpare de moarte. Sau acei 18 oameni peste care a căzut turnul din Siloam, au fost oare mult mai răi decât toți ceilalți locuitori ai Ierusalimului? Nici de cum. Dar dacă nu scăpăm de moarte, mai devreme sau mai târziu vom pieri la fel. Dacă încă n-am pierit ca aceea, să tragem învățăminte din următoarea parabolă. În grădina cuiva crește un măr, iar stăpânul grădinii intră, privește mărul și vede că nu aduce rod. Și stăpânul îi spune grădinarului: "Iată, deja de 3 ani vin aici, iar acest măr n-a adus încă niciodată rod. Trebuie tăiat, că doar ocupă loc fără folos." Grădinarul însă spuse: "Să nu mai așteptăm, stăpâne, vreau să sap pământul împrejur și să-l îngraș, să vedem dacă la vară nu aduce totuși rod. Dacă nici atunci nu rodește, să-l tăiem." Așa suntem și noi. Câtă vreme trăim în trup și nu aducem rod pentru viața Duhului, asemenea mărului neroditor. Doar prin harul cuiva ni s-a mai dat răgaz până la vară. Dacă atunci nu aducem rod, vom pieri și noi ca omul care a construit hambarul, ca galileenii, ca cei 18 loviți de turn și ca toți cei care pierd fără să fie adus rod, cu moarte murind pentru totdeauna. Pentru a înțelege aceasta nu este nevoie de nicio înțelepciune. Fiecare pricepe de la sine. Și nu doar în treburile casei, ci și în lucruri ce se petrec afară, în lume. Știm să judecăm și să prevedem. Dacă vântul suflă dinspre apus, spunem: vine ploaia, și așa se întâmplă. Iar dacă vântul suflă de la miază zi, spunem: va fi timp frumos, și așa se întâmplă. Astfel putem prevedea vremea, dar nu vrem să prevedem că toți vom muri și vom pieri și că singura scăpare este viața Duhului și împlinirea voinței sale. Și îl urmă pe Iisus mare mulțime de popor și le-a mai spus încă o dată: cine vrea să fie ucenicul meu, să-l scoată pe tatăl său, pe mama sa, pe femeia sa, pe copii, frați și surori și toată averea sa, ca lucru de nimic, și să fie în fiecare ceas gata de orice. Dar cel care face ce fac eu, urmează învățătura mea și doar el va fi scăpat din moarte. Într-adevăr,
Cineva care vrea să înceapă ceva chibzuiește mai întâi dacă ceea ce face este de folos și dacă este de folos, îl face, iar dacă nu este de folos, îl lasă deoparte. Oricine își zidește o casă, mai întâi se așează și socotește de câți bani are nevoie, câți are și dacă ajung să ducă lucrarea la capăt. Ca să nu se întâmple să înceapă să zidească și să nu sfârșească, iar lumea să râdă de el. Așa trebuie și cel care vrea să ducă o viață trupească să chibzuiască mai întâi dacă poate duce la capăt ceea ce face. Și orice rege care vrea să pornească la război, socoate mai întâi dacă poate porni cu 10.000 împotriva a 20.000. Dacă socoate că nu poate, atunci își va trimite solii, va încheia pace și nu va mai porni la război. Așa și orice om, înainte să se dăruiască vieții trupului, să chibzuiască dacă poate lupta împotriva morții sau dacă aceasta este mai tare decât el și dacă nu este mai bine să încheie pace mai înainte. Așa trebuie fiecare dintre voi să se despartă de cele pe care le numește ale sale, rude, bani, avere. Și dacă a chibzuit ce folos îi aduc aceste lucruri și găsește că nu-i aduc niciunul, abia atunci poate fi ucenicul meu. Iar un om care a auzit acestea a spus: bine că este viață a Duhului, dar dacă dăruim tot și totuși viața aceasta nu este. Și atunci a zis Iisus: nici de cum, fiindcă oricine cunoaște viața Duhului. Știți cu toții că împlinirea voinței Tatălui dă viață. O știți, dar nu faceți ce știți. Nu fiindcă vă îndoiți, ci fiindcă, din pricina grijilor mincinoase, vă îndepărtați de viața cea adevărată și căutați să vă desprindeți de ea. Ascultați dar o parabolă din care veți cunoaște ce faceți. Un gospodar a pregătit un ospăț și a poftit oaspeți, dar oaspeții au început să se scuze. Unul a spus: am cumpărat o bucată de pământ și trebuie să mă duc să-l văd. Un altul a spus: am cumpărat boi și trebuie să mă duc să-i încerc. Un al treilea a spus: mă însor și trebuie să fac nuntă. Și au venit slujitorii și au spus stăpânului că nimeni nu vrea să vină. Atunci a trimis stăpânul pe slujitori să-i poftească pe cerșetori. Aceștia nu s-au scuzat și au venit. Și după ce s-au așezat, mai rămăsese loc la masă. Iar stăpânul și-a trimis slujitorii să mai cheme și pe alții, spunând: mergeți și înduplecați-i pe toți să vină la ospățul meu, ca numărul oaspeților mei să fie mare. Dar cei care s-au scuzat că nu aveau timp, n-au luat parte la ospăț. Toți știu că împlinirea voinței Tatălui dă viață, dar nu se poartă astfel, fiindcă înșelăciunea bogăției îi trage înapoi. Cine dă bogăția mincinoasă, vremelnică, pentru viața cea adevărată în voința Tatălui, acela face asemenea vechilului. Un om bogat avea un vechil. Acesta a văzut că stăpânul său voia să-l alunge și că va rămâne fără pâine și fără casă. Atunci vechilul s-a gândit în sinea lui: voi împărți pe ascuns din averea stăpânului meu printre oameni și le voi ierta datoriile. Iar dacă stăpânul meu mă alungă, aceia își vor aminti de binele pe care li l-am făcut și nu mă vor părăsi. Așa a făcut deci vechilul. I-a chemat pe toți cei îndatorați față de stăpânul său și le-a schimbat înscrisurile. Celui dator cu 100 i-a scris 50, celui dator cu 60 i-a scris 20 și la fel și celorlalți. Și iată, stăpânul său a aflat și a zis: ce să zic, a lucrat cu iscusință, altfel ar trebui să plece în lume să cerșească. Mie mi-a adus daune, dar în privința lui a lucrat cu iscusință. În viața trupească înțelegem cu toții în ce stă socoteala dreaptă, dar în viața Duhului nu vrem să înțelegem. Așa trebuie să ne purtăm și noi cu bogăția nedreaptă și mincinoasă. Trebuie să o dăm ca să dobândim viața Duhului. Căci dacă nu vrem să dăm astfel de fleacuri, cum este bogăția pentru viața Duhului, nici aceasta nu ni se va da nouă. Dacă nu dăm bogăția mincinoasă, nici nouă nu ni se va da adevărata noastră viață. Nu se poate sluji în același timp la doi stăpâni, nu deodată lui Dumnezeu și bogăției, nu voinței Tatălui și propriei voințe, ci doar uneia sau celeilalte. Drept credincioșii au auzit aceste cuvinte, dar ei iubeau bogăția și de aceea l-au luat în râs pe Iisus. El însă a spus: fiindcă voi îi cinstiți pe oameni de dragul bogăției lor, credeți că sunteți într-adevăr vrednici de cinste? Dumnezeu însă nu privește pe din afară, ci privește inima. Ceea ce este înalt în fața oamenilor
este uriciune în fața lui Dumnezeu. Acum este împărăția cerurilor pe pământ și mari sunt cei care intră în ea. Dar nu bogații intră în ea, ci cei care nu au nimic. Iar aceasta așa a fost mereu, atât după legea voastră cât și după Moise și profeți. Ascultați cum stau lucrurile după credința voastră cu bogații și săracii. Era un om bogat care se împodobea, se ospăta și se veselea în fiecare zi. Și era un cerșetor pe nume Lazar, plin de bube. Iar Lazar venea la curtea bogatului și se gândea că poate resturile de la masa bogatului îi vor rămâne lui. Dar nici de resturi nu avea parte. Câinii bogatului mâncau tot și îi mai lingeau și bubele lui Lazar. Și s-a întâmplat că amândoi, atât Lazar cât și bogatul, au murit. Și din iad bogatul îl privea de depărtare pe Avram și a văzut că Lazar cel plin de bube stătea lângă el. Și bogatul a zis: Părinte Avrame, iată, stă cu tine Lazar cel plin de bube, același care zăcea în curtea mea lângă un gard. Pe tine nu îndrăznesc să te tulbur, dar trimite-l pe Lazar la mine, să-și moaie degetul în apă și să mi-l întindă ca să-mi răcoresc limba, căci ard în foc. Avram însă a spus: De ce să-l trimit pe Lazar la tine în foc? Tu ai avut în lumea aceea tot ce ți-ai dorit. Lazar, dimpotrivă, a pățit numai rele, iar acum poate să se bucure. Aș vrea să fac după cum vrei, dar nu se poate, fiindcă între noi este o prăpastie mare ce nu poate fi trecută. Noi suntem cei vii, iar voi sunteți morții. Atunci a spus bogatul: Atunci te rog, părinte Avrame, trimite-l măcar pe Lazar cel plin de bube la casa mea. Am 5 frați de care mi-e milă și aș vrea să-i scap. Să le istorisească toate și să-i învețe cât de dăunătoare este bogăția. Alminteri ajung și ei în acest loc de chin. Avram însă a spus: Ei știu și așa că bogăția este dăunătoare. V-au spus-o vouă tuturor, Moise și profeții. Bogatul însă a spus: Ar fi totuși mai bine să se ducă. Dacă cineva ar învia morți și s-ar duce la ei, și-ar veni mai ușor în fire. Avram însă i-a spus: Dacă nu ascultă de Moise și de profeți, chiar dacă învie un mort, nici pe acesta nu-l vor asculta. Că trebuie să împărtășim fraților și să le facem bine oamenilor, le este tuturor cunoscut. Toată legea lui Moise și asemenea și toți profeții vorbesc numai despre aceasta. Voi știți, dar nu vă purtați așa, fiindcă iubiți bogăția. Și a venit la Iisus un om bogat, unul dintre întâi stătătorii drept credincioși, și i-a spus: Ascultă, învățătorule bun, ce trebuie să fac să dobândesc viață veșnică? Iisus i-a zis: De ce mă numești bun? Dacă vrei să ai viața, împlinește poruncile. Întâi stătătorul a spus: Poruncile sunt multe, care din ele? Iar Iisus a spus: Să nu ucizi, să nu săvârșești adulter, să nu furi, să nu minți și mai departe să-L cinstești pe tatăl tău, să-i împlinești voința și să-L iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Iar întâi stătătorul a spus: Toate aceste porunci le împlinesc din copilărie, dar întreb ce mai trebuie să fac pe lângă ele, potrivit învățăturii tale. Iisus l-a privit, i-a văzut haina scumpă și a spus râzând: Ai mai uitat un amănunt, deci n-ai făcut ce spui. Dacă vrei să împlinești aceste porunci, adică să nu ucizi, să nu săvârșești adulter, să nu furi și să nu minți, mai precis porunca de a-L iubi pe aproapele ca pe tine însuți, atunci vinde îndată toată averea ta și împarte-o săracilor și abia atunci vei împlini voința Tatălui. Auzind întâi stătătorul aceasta, s-a întristat și a plecat de acolo, că era milă de averea lui. Iar Iisus le-a spus ucenicilor săi: Vedeți, dar, că nu este cu putință să fii bogat și în același timp să împlinești voința Tatălui. Ucenicii s-au spăimântat la aceste cuvinte, dar Iisus le-a zis din nou: Credeți-mă, copii, cel ce are avere nu poate fi în voința Tatălui. Mai degrabă trece o cămilă prin urechea acului decât să împlinească cel ce zidește pe bogăție voința Tatălui. Dar ei s-au spăimântat și mai tare și au spus: Dar atunci cum să ai grijă de viața ta? El însă a spus: I se pare omului că fără avere n-ar putea să aibă grijă de viața lui, dar Dumnezeu se îngrijește chiar fără avere de viața omului. Odată Iisus străbătea cetatea Ierihonului și se afla în această cetate un întâi stătător al vameșilor
un om bogat pe nume Zaheu. Acest Zaheu auzise de învățătura lui Isus și a crezut în el, iar când a aflat că Isus este în Ierihon, voia să-l vadă. Era însă atât de mult popor în jurul lui Isus, încât Zaheu nu putea înainta. Era mic de statură. Atunci a alergat înainte și s-a suit într-un pom, ca să-l vadă pe Isus când avea să treacă pe lângă pom. Iar când Isus a trecut pe acolo, l-a privit și a înțeles că a crezut în învățătura lui. A spus: coboară de grabă din pom și du-te acasă, voi veni la tine. Zaheu a coborât, s-a grăbit acasă, a pregătit totul să-l primească pe Isus și l-a întâmpinat cu bucurie. Poporul însă a început să murmure din pricina aceasta și zicea despre Isus: iată, a intrat în casa acestui netrebnic, a unui vameș. Între timp însă i-a spus Zaheu lui Isus: iată, Doamne, ce vreau să fac. Jumătate din avutul meu îl voi da săracilor, iar din restul voi da înapoi împătrit celor pe care i-am înșelat. Iar Isus a spus: iată, ți-ai scăpat sufletul. Erai mort și ai înviat. Erai pierdut și ai fost găsit, căci ți-ai dovedit credința prin faptă, asemenea lui Avram când voia să-și jertfească pe fiul său. Căci în aceasta stă toată viața omului, să caute și să scape ceea ce pierde din sufletul lui. Jertfa nu poate fi măsurată după mărimea ei. S-a întâmplat odată că Isus stătea cu ucenicii săi în fața casetei pentru pomeni. În ea puneau oamenii din avutul lor spre slava lui Dumnezeu. Veneau oameni bogați și puneau mult în cutie. A venit și o văduvă și a pus 2 bănuți. Isus a arătat spre ea și a spus: uitați-vă acolo, văduva cea săracă a pus doar 2 bănuți și totuși a dat mai mult decât toți ceilalți. Fiindcă aceia au pus ce n-aveau nevoie pentru viața lor, dar ea a pus tot ce avea, toată viața ei. S-a întâmplat odată că Isus se afla în casa lui Simon leprosul și a venit o femeie în casă care avea un vas cu mir scump ce prețuia 300 de dinari. Isus le spusese ucenicilor săi că moartea lui era aproape. Când femeia a auzit aceasta, i s-a făcut milă de el și a voit, ca semn al iubirii ei, să-i ungă capul cu mir. Femeia a uitat tot, a spart vasul și a turnat tot mirul pe capul lui. Iar ucenicii au început să murmure din pricina aceasta, socotind că a făcut o neghiobie. Iuda însă, același care mai târziu l-a trădat pe Isus, a spus: iată câți bani s-au risipit degeaba. Se putea vinde acest mir cu 300 de dinari, iar cu banii se puteau ajuta atâția săraci. Și ucenicii au început să o mustre pe femeie, iar ea era tristă și nu știa dacă a făcut bine sau nu. Atunci a spus Isus: nu este drept să necăjiți femeia. De fapt, ea a făcut bine și pe nedrept îi amintiți pe săraci. Dacă vreți să le faceți bine săracilor, atunci faceți-o. Ei vor fi mereu cu voi. De ce îi amintiți acum? Dacă vă e milă de ei, mergeți, plângeți și faceți-le bine. Ei însă i-a fost milă de mine și în adevăr mi-a făcut bine, căci a dat tot ce avea. Care dintre voi poate ști ce este nevoie și ce nu este nevoie? De unde știți că nu este nevoie să fiu uns cu mir? Ea mă uns cu mir, poate pentru că trupul meu să fie pregătit de mormântare, iar de aceasta este într-adevăr nevoie. Ea a împlinit într-adevăr voința Tatălui, a uitat de sine și i s-a făcut milă de altcineva, a uitat orice calcul trupesc și a dat tot ce avea. Și a spus Isus: învățătura mea este împlinirea voinței Tatălui, dar voința Tatălui poate fi împlinită doar prin faptă, nu prin cuvinte. Dacă unul dintre fii, la porunca Tatălui, spune doar: ascult, ascult, dar nu face ce poruncește Tatăl, atunci tocmai că nu împlinește voința Tatălui său. Iar dacă un alt fiu spune: poate nu vreau să ascult, dar totuși se duce și face după porunca Tatălui, tocmai atunci împlinește voința Tatălui. Așa este și cu oamenii. Nu este în voința Tatălui cel care spune sunt în voința Tatălui, ci cel care face ceea ce voiește Tatăl. Dacă v-a plăcut acest material și doriți să-l ascultați și pe următorul, nu uitați să apăsați butonul roșu de abonare și să activați clopoțelul pentru a primi o notificare atunci când apare un episod nou. Mi-ar plăcea să regăsesc în comentarii sugestiile voastre pentru viitoare lecturi.
În calitate de membru al canalului puteți beneficia de lecturi integrale ale cărților, precum și de audiția în premieră a lecturilor. Eu sunt Alina, gazda dumneavoastră, și vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. Pe curând!